Eu vă povestesc ce ne-a spus ambasadorul Chinei, că acum 10 ani, când era premier în România Victor Ponta, ministrul de externe al Chinei a venit într-o vizită la București cu următoarele propuneri concrete. Au spus că ei au dorit să intre în Uniunea Europeană prin intermediul celui mai bun prieten al lor, adică România. România. Ei doreau să-și facă intrarea în Europa prin România. Prin, da? România, uh-huh. Prin țara pe care ei s-au bazat și e una dintre puținele țări din lume care are în China o percepție foarte favorabilă. Istoric venind, de la Gheorghe Udeș, Ceaușescu, Năstase, deci e o istorie excepțională. Și au venit în 2013 cu următoarele propuneri. Odată, chinezii au propus că vor finanța modernizarea portului Constanța, astfel încât tot comerțul dintre China și Uniunea Europeană să se desfășoare prin portul Constanța, urmând ca taxele vamale pentru intrarea mărfurilor în Europa să fie plătite României. Era vorba de foarte mulți bani. Deci era un avantaj pentru România, imens, da? Imens, uriaș. Apoi, tot ei ne-au propus că vor finanța o linie de tren de mare viteză de la Curtiș, București, Constanța, linie de tren de 350 de km la oră, prin care toate containerele care vin în portul Constanța să meargă în Europa și toate tirurile care vin din vestul Europei să nu mai circule pe șosele, să le aglomereze, să le se pun în Curtiși pe tren și fac 2 ore jumate până în București, 3 ore până în Constanța. Deci transport de marfă, da? Rapid, 350 km la oră. Apoi au spus că vor finanța repornirea combinatului Olchim la capacitatea maximă proiectată. Combinatul n-a funcționat niciodată la capacitatea maximă nici pe vremea comuniștilor, cu Arpe Chimul și cu tot ce erau un complex întreg. Și toată producția combinatului urma să fie cumpărată de China. Chiar spuneau că ei sunt mulți și au nevoie și de sodă caustică și de tot ca să spele ce e pe acolo. Apoi ne-au prezentat finanțare pentru crescătorii de porci, oricâte poate face România, urmând ca să rămână în piața internă necesarul de consum pentru România și tot restul, surplusul, cumpăra China, că aveau unde să pe cine să hrănească. Uh-huh. Și alte lucruri de acest fel, unde clar că era și avantajul nostru mare, economic, pentru că nu discutăm de aspectele politice. China nu vine să ne aducă o ideologie prin care noi am trecut.